Bun găsit! În România, anual sunt diagnosticate cu cancer de sân 9-10.000 de femei, spune Gerald Philip, medic primar chirurgie generală. Din păcate, doar 10% din femeile care descoperă o formațiune tumorală la sân se prezintă la medic în următoarele 2 luni. Cum protejăm fetele adolescente? Este cancerul de sân vindecabil? Aflăm dintr-un material publicat pe mediafax.ro. Octombrie este luna de luptă prin prevenție și screening împotriva cancerului de sân, o afecțiune care răpune mii de femei anual. Practic, educația medicală a unei populații este reflectată de modul în care bolile sunt depășite de aceasta. Vă dau un singur exemplu. Într-un an de zile mor de cancer de sân în jur de 3.500-4.000 de femei. Este cea mai frecventă formă de cancer la femei și, în același timp, principala cauză de mortalitate prin cancer la femei. Este o problemă de sănătate publică ce necesită, din punctul nostru de vedere, o atenție deosebită, pentru că ne lipsesc multe instrumente care ne-ar ajuta la un diagnostic precoce al acestei boli. Diagnostic precoce care întotdeauna duce la un tratament corect, complet și care duce la vindecare, explică medicul Gerald Philip. Este cancerul de sân vindecabil? Dacă este depistat din timp, este vindecabil, arată medicul. Și asta este cea mai importantă informație pe care vreau să o transmit. Early breast cancer, cum este denumit în literatura anglosaxonă, beneficiază de vindecare în urma tratamentului, care este complex și care include tratamentul chirurgical, radioterapia, tratamentele sistemice, cum este chimioterapia sau hormonoterapia. Dar este vindecabil. Cancerul de sân diagnosticat în stadiu avansat nu beneficiază de vindecare. Nu putem decât să prelungim durata de supraviețuire a pacientei în condiții de viață bune. De aceea considerăm că screeningul salvează vieți, mai spune Philip. Când se recomandă reconstrucția mamară? Medicul spune că el recomandă reconstrucția mamară după mastectomie. Nu recomand mastectomia pentru sân sănătoși, iar indicația de efectuare a implantului este discutată pentru fiecare pacient în parte. Dar ce presupune mastectomia și de ce este importantă reconstrucția mamară? Philip aduce în discuție informațiile pe care pacientele în cauză trebuie să le ceară de la medicii lor. Când se începe consultul de specialitate? Începând cu pubertatea, 14-15 ani, fetele ar trebui să se prezinte anual la un medic cu experiență în tratamentul bolilor de sân, pentru că în prima parte a vieții trebuie supravegheată dezvoltarea normală a sânilor. Medicul explică de ce este important consultul. Pot să apară asimetrii, pot să apară diferite leziuni la nivelul sânilor și pe parcursul vieții femeilor din cauza tratamentelor hormonale autoadministrate, cum sunt anticoncepționalele, sau din cauza tratamentelor hormonale recomandate pentru infertilitate, crește riscul de cancer de sân. De asemenea, înainte de sarcină, trebuie să fii sigură, ca viitoare mamă, că ai tot ce îți trebuie ca să alăptezi copilul. Pe parcursul alăptării pot să apară probleme, infecție sau colecții sau formațiuni la nivelul sânului. Pe scurt, anual, cel puțin un consult senologic, cel puțin o ecografie de sân, recomandă specialistul. Philip mai spune că după vârsta de 40 până la 70 de ani, odată la 2 ani, ar trebui făcută o mamografie. Aceasta este recomandarea pe care țările vest-europene o aplică. Mamografie la 2 ani.